în clasele mici, până în clasa a patra, venea cineva și ne spunea că pătrățică plus ceva, să zicem plus 7, ne dădea 10, da? Și ne punea să aflăm cât este pătrățica. După care, undeva prin clasa a patra, a cincea, a venit cineva și a înlocuit pătrățica cu o literă. Ok? După care am venit eu prin clasele mai mari și am venit să vă bat la cap cu X-ul meu. Și a ieșit X plus 7 egal cu 10, da? E 7 acolo, da? Că reflectă un bec. Este X plus 7. Bun. Toate se rezolvă în același fel. Asta se numește, indiferent că este pătrățică, că este A, că este X, că este orice literă ar fi, se numește necunoscută. Da? X-ul nostru este necunoscută. Șaptele este cunoscută. Corect? Până aici? Ne aducem aminte? Da. Da. Iar ăsta este rezultatul nostru. 10 este rezultatul. Da? Rezultat. Bun. Care este, indiferent cum se numește necunoscută asta, că e pătrățică, că este Y, că este cine o fi. Cum rezolvăm? Păi în clasele mici ne spunea ce avem aici. Avem o adunare, da? Deci asta este adunare. Ce se rezolvă adunarea? Cu proba inversă. Cine este inversul adunării? Scăderea. Și făceam că pătrățica noastră sau necunoscuta este egal cu 10 minus 7. Eu am venit mai târziu și n-am mai zis că facem prin proba inversă. Am zis că mutăm cunoscuta din coace. Cum o mutăm? Cu semnul schimbat. Deci când mutăm o necunoscută peste egal, o vom muta cu semnul schimbat. Ne aducem aminte de treaba asta? Până acum? Da. Bun. Și este același lucru. Cine ne rămâne aici? X-ul nostru necunoscut, da? Care este egal cu ce? Pentru că dacă luăm pe ăsta de aici, ce ne rămâne? Următorul este egal. Este egal cu cine? Cu 10. 10 din coace, minus, atenție aici, luăm cunoscuta și o ducem aici. Și este egal cu 3. Ne-am adus aminte treaba asta? Da. Până Da. acum? Bun. Până aici totul simplu și ușor, da? Ei, acum necunoscută asta poate să fie și într-o operație mai complexă, și anume unde? Păi, de exemplu, într-o fracție. Ce este o fracție? Ne aducem aminte că o fracție este o împărțire. Corect? Deci scriem aici frumos, fracție egal împărțire. Ne aducem aminte treaba asta? Bănuiesc că da.
care fracția noastră are un numărător supra numitor. Și atunci, să zicem de exemplu că avem 10 supra 5, da? Cât ne dă 10 supra 5? Păi ne dă x2. Corect? Da. Bun. Dacă nu vi se pare că e corect, atunci trecem pe metoda asta. Bun. Și atunci, ce se întâmplă dacă, de exemplu, necunoscuta mea vine aici? Haideți să vedem. Putem să avem 10 supra x egal cu 2. Seamănă între ele? Seamănă. Haideți să vedem cum îl aflăm pe x aici. Păi scriem 10 supra x egal cu 2 supra 1, da? Întregul 2 putem să-l scriem ca fracție. Întotdeauna orice număr, ca să-l scriem ca fracție, scriem supra 1. Până aici, cred că ne-am mai întâlnit cu treaba asta. Și acum, ce observăm? Avem o egalitate. Avem, dacă vă aduceți aminte, treaba asta se numește raport. Ce am învățat la rapoarte? Că dacă înmulțim diagonalele, obținem același lucru. Da? Deci putem înmulți diagonala asta cu diagonala asta. Și atunci ce o să obținem? 2 înmulțit cu x egal cu 10 înmulțit cu 1. Adică 2x, așa am învățat noi că scriem, 10 ori 1 ne dă 10. Cu cine este egal x-ul? 10 supra 2. X-ul va fi egal cu ce cunoaștem supra coeficientul necunoscutei. Supra 2 egal cu 5. Și ne ducem și facem proba. Da? Îl înlocuim pe 5 de aici, îl ducem în locul lui x, da? Și facem proba. Ce o să avem? 10 supra 5 egal cu 2. Este același lucru? Este. Deci necunoscuta noastră a fost aflată cum trebuie. Da? Ne-am adus aminte treburile astea? Da. Bun. Da. Deci în momentul în care avem ceva de genul, nu știu, să zicem 5x, 5 este coeficientul necunoscutei, iar x-ul este necunoscut. Da? Așa se numește. Trebuie să învățăm să vorbim frumos matematic. Coeficientul necunoscutei. Și atunci întotdeauna necunoscuta va fi egală cu rezultatul ecuației noastre împărțit la coeficientul necunoscutei noastre. Întotdeauna așa se află. Ia să vedem. Ce mai putem să avem? Da? Ca să nu mai ștergem. Putem să avem x supra 5 egal cu 2. Este același lucru, doar că x-ul nostru s-a mutat în partea de sus. Ce facem? Exact același lucru. Vom scrie x supra 5 egal cu 2 supra 1. După care vom face cele două înmulțiri pe care le-am învățat pe diagonală. Cineva se uită la am întrebat 100 de români. Și eu o să întreb 100 de elevi. Cum rezolvăm această ecuație? Bun.
Același lucru. Ce ne rezultă? X înmulțit cu 1, da? 1 ori X sau X ori 1 egal cu cine? 5 înmulțit cu 2. X ori 1 cât ne dă? X egal cu 5 ori 2, 10. Iată-l, 10-le nostru, ne ducem și îl înlocuim ca să facem verificarea și o să obținem ce? O să obținem 10 supra 5, care într-adevăr este egal cu 2. Da? Cele două sunt egale, deci înseamnă că am rezolvat bine socoteala noastră. E clar până acum? Ceva întrebări? Întrebări? Nu. Avem întrebări? Nelămuriri ceva? Pentru cei care n-aud. Nu. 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 Ne mai aducem aminte de încă o treabă. Cum socotim două fracții? Ca să putem socoti, ce trebuie să facem? Trebuie să aducem la același numitor. Numitor. Și atunci vom amplifica aici cu 2 și aici cu 3. Corect? Și o să avem 2 înmulțit cu 2 plus 3 înmulțit cu 1, totul supra 3 înmulțit cu 2, numitorul comun. Facem socotelile, 4 plus 3 supra 6, egal cu 7 supra 6. Atenție la o treabă foarte importantă. Dacă avem, de exemplu, 2 supra 3 plus 1 supra 6, nu sărim imediat să înmulțim aici cu 6 și aici cu 3. Ce observăm? Dacă îl înmulțim aici pe 3 cu 2, îl obținem pe 6. Este suficient. Amplificăm doar aici cu 2. Și ne va da 2 înmulțit cu 2 plus 1, că atâta ne rămâne, totul supra 3 ori 2, 6, aici e 6, numitorul comun este 6. Deci este 4 plus 1 supra 6 egal cu 5 supra 6. Da? Deci ne-am adus aminte și treaba asta. De ce ar trebui să ne aducem aminte și treaba asta? Hai, întoarcem o dată. De data asta cred că va trebui să o și ștergem. Bun. Ce se întâmplă dacă avem ceva de genul asta arată un pic mai complicat, așa-i? Da. Și oare chiar să fie atât de complicată? Da. De ce? De ce, Gabi? De ce e atât de complicată? Unde e complicăciunea? Apoi matematica toată e complicată. Eu nu cred. Bun. Hai să vedem ce facem. Primul lucru, dacă avem așa ceva, primul lucru ca să putem aduna două fracții, ce am spus că trebuie să facem? Le aducem la același numitor? Exact, le aducem la același numitor. Și atunci ce vom face? Păi hai să aducem la același numitor. Nu avem decât să amplificăm
stânga-dreapta, adică aici vom amplifica cu 2 și aici vom amplifica cu x. Și ce o să obținem? Haideți să vedem. Rezultă următoarea treabă. 2 înmulțit cu 2 ne dă 4. De acord toată lumea? Da. Bun. Da. Plus x înmulțit cu 3 ne dă 3x. Totul supra 2 ori x e 2x, x ori 2 este 2x. Numitorul comun este 2x. Egal cu, pe 15 o să-l scriem ca fracție. 15 supra 1. Am ajuns din nou la egalitatea noastră de mai devreme, unde putem să înmulțim tovarășele diagonale. Iată. Ce o să obținem? Ia să vedem. Păi, o să avem întâi 1 înmulțit cu 4 plus 3x. Atenție întotdeauna că se greșește foarte ușor la treburile astea. Deci nu se scrie 1 înmulțit cu 4 plus 3x. Pentru că asta înseamnă doar 1 înmulțit cu 4. Ci se înmulțește 1 înmulțit cu toată asta. Adică așa. De asta se pune paranteză, da? Pentru că înmulțim pe 1 de aici absolut tot ce este aici. Deci cu toată valoarea. Dacă îți scriam fără paranteză, era doar 1 înmulțit cu 4 și ordinea efectuării operațiilor mă forța să fac 4 ori 1 și nu era corect, da? Egal cu ce ne-a rămas? 2 înmulțit cu x înmulțit cu 15. Desfac paranteza, așa cum am învățat. Îl înmulțesc factorul comun, îl înmulțesc pe rând cu fiecare termen din paranteză. Da? Așa am învățat. Deci o să fie 1 înmulțit cu 4 plus 1 înmulțit cu 3x. Egal cu, aici fiind o înmulțire, am voie să-l înmulțesc pe 2 cu 15. Adică 2 ori 15 ne dă 30x. Vin și termin calculele aici. 1 înmulțit cu 4 ne dă 4, plus 1 înmulțit cu 3x ne dă 3x, egal cu 30x. Observăm că avem o necunoscută și aici și aici. Ce am învățat că facem? Trecem necunoscutele într-o parte și cunoscutele în cealaltă parte a semnului. Aici o să-mi fie mai interesant să-l trec pe 3x aici cu ce semn? Cu semnul minus. Deci din semnul, da? Deci plusul se va transforma în minus. Și o să-mi rămână aici ce? Îmi rămâne 4 egal cu 30x minus 3x. 4 egal cu 30 minus 3 ne dă 27x. E logic până aici? Ne-am adus aminte? Da. Bun. Cu cine va fi x-ul egal? Ce am zis? Cu totalul, cu cunoscuta, deci cu 4, supra coeficientul necunoscutei, cu 4 supra 27. Va fi egal x-ul nostru. O să ziceți, bă, dar ce e asta? Nu e nicio problemă. Luăm pe x-ul nostru de aici și ne ducem cu el aici și facem probă. Haideți să facem proba împreună. Ce o să avem? 2 supra 4 pe 27 plus 3 pe 2 egal. Și să vedem dacă ne va da tot 15. Ce înseamnă acest lucru? Știți că v-am mai arătat și la clasă. Foarte important este ca și cum, deci ăsta îl tratăm așa. Este ca și cum am avea 2 supra 1, totul supra 4 pe 27, care este egal cu 2 pe 1 împărțit la 4 pe 27. Da? Pentru că este împărțirea a două fracții. Avem două fracții care se împart una la cealaltă. Ia să facem eu, poate vorbim mai ușor așa. Să
un pic un carton. Să nu se mai reflecte monitorul. Cred că e mai bine așa un pic, așa-i? E mai bine așa? Ce înseamnă împărțirea a două fracții? Împărțirea a două fracții este înmulțirea primei fracții cu cea de-a doua fracție, cu inversul celei de-a doua fracție, adică va fi 2 supra 1 înmulțit cu invers 27 supra 4, care va fi egal 2 ori 27 supra 1 ori 4, adică 7 ori 2, 14, 4 și 1 în minte, 2 ori 2, 4 și cu 1, 5 supra 4. 54 supra 4 ne dă această fracție. Ce facem? Trebuie să continuăm, pentru că 54 supra 4 este rezultatul fracției ăsteia, dacă n-am calculat-o decât pe asta. Deci ce o să avem? O să avem 54 supra 4 plus 3 pe 2 egal cu. Ce trebuie să fac? Să aduc la același numitor. Observ că pot să-l amplific pe 2 cu 2 și îl obțin pe 4, da? Deci o să fie egal cu 54 plus 3 ori 2, 6 supra 4. Care este egal 54